Hei, salutare și bine v-am regăsit la un nou episod din Car Parking Multiplayer. Aici am un BMW M4 din crom roșu, deci vedeți, da? Așa să vă arăt deci dacă când o să vindeți, da? O cumpărați și o să fie crom. O să vă arăt, nu e așa de complicat, adică dacă mașina ta e crom, o vinzi pe 1 sau cât vrei tu, ți-o cumpără, o cumperi din nou pe Market Car și crom. Ia uitați că ce nu e acum la târg. Ne-a dat aici. Da, această mașină e super rapidă, adică dacă îi bagi toate alea, dacă îi bagi la engine, nu ultimul, al doilea, ăla de V16, nu știu cum, dacă îi bagi și la turbo, de toate, dacă îi bagi tot, o să fie rapidă. Deci am ajuns. E da, că tot ne-o cumpărat cineva. Nu întoarcem noi cumva. Întoarcem așa. O vindem pe... Hai pe 1. Iată că vine asta. 1. O punem. Așa. Vedeți că ne-a cumpărat-o, deci o vedeți aici, da? Ne scoatem de pe multiplayer. Și o să vedeți din asta, mașină, da, mașina asta. Ne dăm în spate. Deci, vedeți, galbenă aici l-a cumpărat, dar când o cumperi. Așa și o să vă mai arăt încă o mașină. Unde-i? Da, ne-am reîntors. Aici avem un din ăsta, un Racer roz crom portocaliu, vedeți, da? Hai să vă arăt șmecheria și la asta. Nu, hai pe City. Că nu mai avem pe desert. Că iar ne dă pe acolo. Ne conectăm. Așa ne-a conectat. Da, deci dacă scoți afară, uitați ce se vede. Șmecheră, nu? Da, e șmecheră. Deci asta de față. Uai, o grămadă. Sperăm... Ohoi, tata e smooth center. Deci e bine. Mamă, ce BMW crom. Dar nu, las, că noi avem un M4 crom roșu. Deci, dacă îl vendem pe... Așa, asta să ne cumpărăm asta. Așa. Băgăm așa, ne scoatem. Ne băgăm, o cumpărăm. Unde e mă rosul? Ros. Deci o vedeți roșie, da? O cumpărăm? E tot crom. Deci da, dacă aveți mașină crom, e super tare. Și aș vrea să vă mai arăt o chestie. Să puțin, o cumpărăm pe asta, că vreau să... Deci, scrieți-mi în comentarii cum se cumpără. Unde? S-a scăpat asta. Ziceți-mi în comentarii cum se cumpără acest smug. Pentru că am văzut la unul că dacă ai mulți bani o să cumperi, dar nu
Nu știu cum se cumpără, deci îmi spuneți cum se cumpără acest smoke. Deci eu am fost șmecherie și facem și ne vedem data viitoare. Pa, pa!